Salutare și bine v-am găsit la un nou episod de Scuzați să întrerup pe un moment Train Simulator sau Train Sim. Dacă vedeți și voi acea locomotivă o să fim Pou. Și deci am înlocuit-o pe asta în primul episod. Acum am înlocuit-o și pe asta acasă. Destul de bună. Germania, Portugal, Franța, stai un pic. Select. Franța. Vreau să fie zi. La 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 la. Da na na na. Oh, eu. Oh my god, ce vagoane turi avem! My goodness. Tot vagoanele sunt mai mici. Dar mie nu pasă de viteză. Tu ai zis că mă ajuți. Cum mă ajuți? Păi Ai zis că te joci cu astea, nu le-ai strâns, dă-le încoace să le arunc. Nu. Păi văd că te joci pe telefon, îmi pare rău, Gabi. Nu le-am. Deci nu mai pot! Ți-am zis să ți le pui în cutie, deci pe bune și tu acum te joci pe telefon? Lasă încolo de treabă. Da? Doar avem niște vagoane cam foarte mici. Bă. O să ies. Da? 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 Da, ce? Popele, apele! Ăsta? Germania. Back. Și după asta îl câștigăm pe 130, apoi 130. Îmi place asta de 60, că se schimbă în culoare albastră. Portugal, Germania. Free ride. Back. Deci stai un pic. Fairlight. Select. Și free ride. Ca să conducem cât vrem noi. Yeah. Yeah, boy. Mie nu prea-mi place la free ride că nu-ți dă XP. Fără XP nu pot să-mi cumpăr chestii. Haide! Pornit! Ninge și e lapte! Mie nu-mi pasă de viteză. E două locomotive. Salut!
Ah, am dat cu fumul în ochi. Oh, vezi Quest TV. 100 de milioane de mii de... Agită-l! Teleport! Ia să ne ducem în spate. E free ride. Uitați, să la XP0 taie și nici măcar nu crește sau se duce înapoi. XP-ul nu crește. Bă, și la free ride nu mai trebuie să dau. Bă, tot sunt ce mă produce. La free ride. Free ride. Dar free ride ăsta e un pic cam plictisitor? Sau mi se pare mie? O să mai stăm un pic pe free ride și o să închid episodul, să știți. Uhu. Tren. Din căluțul train. Simafor, ninja și e noapte. Cum să vedem bicicleta în tren? Nu spune că... Vă vedeți luțele astea din față cum fac? Au ieșit de pe frână. What the hell? Dar cum o fac? Uite. Ia uite cum fac roțile din față. Ia uite-le, suntem gliciuiți. Erai în față. Uite cum te ciumnești trenul. Dă-te pe șină, mă, băiete. Nu mă dau bine. Ieși afară, mă, ciobane de pe șine. Nu ies bine. Ia lăsați-mă un pic. Bă. Ce se întâmplă să ia tren pe bune? Pe bune direct? Da. What? What the? Da, cam atât a fost pentru astăzi. La revedere!